Bună ziua și bine ați revenit cu drept la profesora din programul de matematică la geometrie. Pentru mine și la ora asta numai la matematică se gândesc foarte mulți. Însă cei care sunt interesați, sigur că o fac chiar de noi, suntem prezenți aici. Bine, fiindcă problema de ieri au fost niște lucruri de colegialitate, eu aș vrea să mai insist mă întorc la problemă și să o discutăm mai în detaliu, plecând de la probleme de colegialitate din plan. Da? Deci tot geometrie facem. Probleme de colegialitate. Am spus-o și anul trecut, o repet și anul ăsta, că fără geometrie plană, nu putem face nimic la geometrie în spațiu. Că foarte des ajungem într-o problemă de geometrie plană. Ei bine, anul trecut am făcut o sumedenie de probleme. Dacă vă uitați prin lecție de urmă, am făcut foarte, foarte multe probleme de geometrie de colinearitate. Și acum să vedem ce tehnici de colinearitate aveam. Să ne amintim ca să putem să le folosim la momentele potrivite. Deci tehnici de colinearitate. Tehnici de colinearitate. Sau una din ele, măcar, să începem. Unghiurile opuse. Unghiurile opuse la vârsta. Deci reciproca. Reciproca. Unghiuri. Opuse. La vârf. Adică mi-e minunat. Înseamnă așa, dacă am o dreaptă și un punct pe ea, A, iar de o parte și de alta, alte două puncte, M și M, să zic, pentru a stabili că M, A și M sunt coliniare, da? Deci, încă o dată, există o dreaptă de și un punct pe dreaptă, două puncte alte de o parte și de alta parte. Pentru a stabili că ele sunt coliniare, adică că sunt pe aceeași dreaptă, uite așa, deci pentru a stabili că sunt pe aceeași dreaptă, A, M și M, trebuia să, prin conținutul problemei, să reușim să atât punctele să se congruente. Și aici am zis de reciprocă. Teoriei unghiurile opuse la vârf sunt congruente. Pentru că noi știm foarte bine dacă două zile s-au intersectat sau format două perechi de unghiuri opuse la vârf congruente. Reciproc. Dacă ele sunt congruente dintr-un alt raționament din cadrul problemei, el și una și o este deja o dreaptă, da. Deci o dreaptă este, pentru ca să tragem concluzia că M, A și M sunt coliniare, trebuie să arătăm că unghiurile sunt congruente. Deci când sunt două drepte congruente, unghiurile opuse la vârf sunt congruente, reciproc. Dacă sunt unghiurile congruente și deodată avem o dreaptă de așa, atunci cele trei puncte, unul situat pe dreaptă, care va fi unghiul, vârful unghiului respectiv, da? Unul se plac pe dreapta și celălalt de o parte și de alta. Dacă sunt concrete din alt raționament, le obligă și pe acestea să formeze toată dreapta. Spii coordinat. Deci așa cum sunt aici, sunt și partea cealaltă. Deci, una din tehnici este aceasta. Reciproca unghiului opuse la vârf. Da? Reciproca unghiului opuse la vârf sunt concrete. Adi, te rog să le explici cu cuvintele tale cum ai înțeles tu această tehnică de lucru. Trebuie să demonstrăm că două unghiuri sunt opuse congruente și dacă avem, dacă din alt raționament
Dacă din alt raționament am găsit că sunt opuse și congruente, atunci trebuie... Nu, păi, nu, uite că folosești. Dacă sunt opuse, dacă sunt opuse, înseamnă că deja sunt congruente. Unghiurile opuse sunt congruente. Atenție, tu trebuie să înțelegi așa că în situația în care ai de arătat că trei puncte sunt coliniare, A, M, A și N, trebuie unul din ele să fie pe o dreaptă, de regulă, nu de regulă, neapărat că era din mijloc, din cele trei puncte, există unul între ele, nu? Acela trebuie să fie pe o dreaptă, deci să știi că asta e o dreaptă, cele două de o parte și de alta determină niște unghiuri, uite, M, A și punctul ăsta, dacă le dai, și mă, altul, punctul ăsta, altă, da? Determină așa unghiuri opuse. Opuse. Da? Dar ca să fie și congruente, din alt raționament trebuie să aștepți acest lucru și atunci, îndată, poți să spui că sunt coliniare. Acestea, adică acestea sunt coliniare. Da? Deci, atenție, pentru a arăta vreodată într-o problemă că trei puncte sunt coliniare folosind reciproca termenului unghiului pus la păsul congruente, trebuie să ai deja o dreaptă. Din cele trei puncte, unul este pe dreaptă, celelalte două sunt de o parte și de alta. Pentru ca să ne situăm în situația asta, să ne situăm în cazul acesta. De două trepte componente, da? Asta apare. Și dacă tu reușești din raționament, din cadrul problemei, folosind ipoteza și alte lucruri adevăruri pe care tu le știi, arăți că sunt și congruente unghiurile acestea, atunci gata. Te obligi pe acestea să fii pătrat. Sunt coliniare. Așa trebuie să fie povestea care trebuie să o aveți voi în minte, clar. Bun. Foarte tehnic. Dacă nu a, de exemplu, paralel cu o dreaptă și dacă mostrăm și a e paralel cu o dreaptă, atunci tot sunt coliniare. Perfect. Unicitatea paralelă e dusă printr-un punct exterior. Așa se numește. Da, așa se numește. Unicitatea paralelă. Unicitatea paralele dusă printr-un punct exterior unei drepte. Unicitatea paralele dusă printr-un punct exterior unei drepte. Ce spune teorema aceea, sau afirmația aceea care e atât de clară, printr-un punct exterior unei drepte, putem zice o singură paralelă. Da, una și mai una. Deci, dacă am dat o dreaptă de... Da. Și un punct exterior, M. Prin punctul ăsta pot duce o paralelă și numai una la acea dreaptă. Una și numai una. Nu pot duce două, nu 3, 7, 9, nu una și numai una. Acum, mai știam de anul trecut, prin două puncte distincte, am văzut asta încă de ideea, că prin două puncte distincte trece o dreaptă și mai una. Dar știam de care va afirma seara la urmă, nu? Prin două puncte distincte trece o dreaptă și mai una. Și dacă noi avem de demonstrat că A, M, A, M și B, vrem să arătăm că sunt coliniare într-o problemă. Și dacă reușim să arătăm că A, M, prin A, A, prin două puncte A și prin distincte, trece o dreaptă. Deci dacă arătăm că, deci dacă din raționament altul decât din contextul problemei, dacă arătăm că A, M e paralelă cu D, și că M, B, e paralelă cu D, din faptul că prin M trece o singură paralelă la dreapta respectivă, de aici rezultă că am coliniaritatea punctelor. A, M, B. Dar din unicitatea paralelă duce prin punctul M. Dar când am folosit pe M, îl pot folosi pe A.
Adică dacă arăt că AM e paralelă cu D și AB paralelă cu D, AU prin care trece paralela e unică și atunci cele două sunt suprapuse. Deci polaritatea este asigurată. Deci nu neapărat un punct la mijloc, nu știu ce, unul din cele trei. Da? Unul din cele trei folosite și într-un și la dreapta și la cealaltă. Da? Și atunci, clar că din unicitate am asigurat paralelismul. Deci, deci nu numai asta, care mai fiare? AM, hai să spun asta, AM paralelă cu D. Și AM paralelă cu D. Gata! AM, B. De unde e, domnul profesor? De unde e? AM. Și AB, AB. AB, AB, AB. Ia, mă urmăresc ca să nu scriu. Da, și AB. Deci AM și AB, AU este cel care spune, bine la mine e o singură paralelă, deci nu două. Și tot așa și cu B, dacă vreți. Hai. Da? Toate, asta vreau să spun, din cele trei, trebuie din alt raționament să constatați că AM și AB, AB și MB. Atunci, clar că cele trei sunt bine. Deci aceasta ar fi încă o tehnică. O altă tehnică. Reciproca teoremului Thales. Ce spunea Thales? Dacă am un triunghi și ducem o paralelă, deci A, B, C, la una din laturi, e mie. Atenție, deci am o paralelă dusă la una din laturi. Atunci împarte pe celelalte două în segmente proporționale. Adică mână paralelă cu cine? Mână fără cu BC. Deci mână paralelă cu BC. Dacă și numai dacă, uitați ce? Sunt două probleme. Dacă și numai dacă, dacă e paralel în parte, iar dacă în parte e paralel. Corect. Deci mână paralelă cu BC, dacă și numai dacă. Ce se întâmplă? A, mână supra, mână B. A, M, supra, M, B. Egal cu A, M, supra, N, B. Da? Deci A, M, supra, M, B, egal cu A, M, supra, N, B. Atunci, dacă e paralel, dacă are raportul, dacă are raportul, e paralel. În condițiile în care am încă o situație de aceasta, să spunem cu un alt triunghi, ei bine, să spunem, hai să continuăm așa. Cu, să spunem aici, N-ul a fost și P-ul aici. Dacă se întâmplă ca și în triunghiul, dar asta în prelungire de C-ul, da? Dacă se întâmplă ca și în triunghiul A-C-T, să am tot așa, A, N, supra, N, C, egal cu A, P, supra, P, T, atunci N, P, e paralel cu B, C, sau B, T-ul ăsta. Și apare N, ca unicitate, punctul prin care duc o singură paralelă. În felul ăsta, M, e paralel cu dreapta D și N, P, e paralel cu dreapta D. Și prin faptul că am redus, practic, problema asta cu reciproca asta, la cine am redus-o? Am redus-o la faptul că printr-un punct exterior la unitatea paralelă. Prin punctul exterior, în dreptei respective, trece o paralelă și nouă. Da, dar de unde a venit asta? Din raționamentul făcut cu teorema lui Thales, reciproca. Nu întâmplător m-am dat asta. Că vreau să leg acum, deci asta a treia a fost, cum a zis, cu reciproca. Reciproca. Da, teoremul Thales. O teoremă pe care ați făcut anul trecut, teorema lui Minerva. Mai țineți minte? Acum, deci, reciproca, patru, da?
Da? Roca. Pe gât. Menelaus. Deci, roca teorie lui Menelaus. Care spune așa. Ia să vedem ce spune teorema. Nu vă amintesc deloc. Cum ai să vedea dacă amintesc eu. Vedeți? Cum a întrecere s-a anunțat, am întrebat. Foarte rar. Da, fără să da, ea n-a fost ca de loc, dar le-au dat ca și nu. Da, și fără să o folosiți în probleme, n-ați făcut demonstrația ei, dar de a făcut-o? Se amintește să fie demonstrația, da? Bun, asta e un lucru important. Și dat fiind un triunghi, A, B, C, A, B, C, și o secantă care taie două în interior și unul în exterior. Deci taie două laturi în interior și unul în exterior. Poți să taie și numai în exterior. Deci poți fi și alta o situație care o arăt îndată, da? Dar eu situația asta, când taie, atenție, pe una, pe două în interior și pe alta în exterior. În punctele el, el și pe. Adică el o taie în A, C, e în A, B și pe B ce o taie în punctul B. M, N și P sunt coliniare. Deci M, M, P, coliniare. Dacă și numai dacă, are loc următoarea relație. Să pleacă de la unul din cele trei puncte despre care vorbim în conectare. Da? La unul din cele trei puncte. Deci sunt punctele care vorbim. M, N și P. Să zic că plecăm la unul. Să zicem. M, A, supra M, C. Da? M, A, supra M, C. Tot atât de bine pot să fac și M, C, supra M, A. Dar hai să plecăm cu M, A, supra M, C. Deci M, A, supra M, C. Egală cu. Egală cu. Atenție, dar plecat de la A spre C. Și acum mă duc la următorul punct, păstrez sensul de rotație acesta al triunghiului. Da? Deci mâna asupra mâna C. Și acum am ajuns în vârful C. Și pe dreapta C, B se află punctul P. Și zic P, C, supra P, B. Deci m-am oprit în C. A, B. Și de pe dreapta B, pe dreapta respectiv, sunt punctele M, P. Și pe eu o să află pe B, C. Și apoi zic B, P, C. Ori P, C. De ce nu zic pe B? Pentru că o să-ți arăt de ce. Deci, de la punct B, la P, C, segmentul mare. De la punctul C, unde de oprit. Deci, de la ce unde m-am oprit și mă duc de punctul despre care îl leg în colonialitate. Și eu, pe un cu ce mă place. Dacă vrei să zic ce P, ca să înțelegi tot cum m-am oprit în C și continui cu C, P. Sau pe ce tot aia? Tot pe ce. Ori ce, pe ori pe ce, tot așa. Atenție, ori nu e egal, da? Ori, ori, ori. P, C, supra, P, B. Da. P, C, supra, P, B. Am adus în B. Și acum iau cel de-al treilea punct de conectate. E meu. N, B, supra, N, A. Egal cu ce. Ori, ori, ori. N, B, supra, N, A. Egal cu unii. Produsul acestor trei rapoarte este egal cu 1. Insistă vă dată. Am plecat M, A, supra M, C, C, P, C, supra P, B, N, B, supra N, A. Egal cu 1. Egal cu 1. Acum, dacă plecam invers, M, A, supra, nu, M, C, supra M, A. Hai să vă așa. M, C, supra M, A. Ori. Deci M, C, supra M, A. Da,
ajuns în A. Am ajuns în A. De când nu. Acum, cine se află în rotația asta? De la C, A, B. Se află N, nu? Da. E, N, supra N, B. Înmulțit cu E, N, A. Supra N, B. Și înmulțit cu... B, sigur că, da? B, supra P, C. Așa. P, B, supra P, C. Acum. Vă rog să observați că este exact relația de sud antoarsă. Corect. M supra M, M supra M, A. P, C supra P, B este aici. Și N, B supra N, A este clar, întoarsă. Da. Dar un produs, știți cum spuneți fracții? Numărătorul între ei, numitorul între ei și sunt practic am întors la tot. Da. Și unul pe unul tot unul este. Deci e incorrectă relația. Numai vreau să țineți minte cum anume am procedat. Deci, plec la unii puncte. Puteam să plec de la N. Puteam să plec la P. Oricum, tot acolo. Oricare din ele. Da, oricare din cele trei puncte. Nu, merg și cu P. Hai să plec la P. P pe cine este? P este pe B, C. Și pot să zic B, B supra B, C. Hai să zic așa. Dictează într-o oare. P, B. B, B supra B, C. Ori. Ori M, C supra M, A. Sigur că da. M, C supra M, A. Ori N, A supra M, B. Corect. N, A supra M, B. Egal cu 1. Egal cu 1. Dacă am scris, am învățat să scriu relația acestea, înseamnă că mi începe să-mi fie clas să rețin conținutul teoremei. Enunțul. Adică relația asta s-o țin minte. Cum se demonstrează ea? Deci nu a spus că la clasă mi s-a făcut asta. Păi ducem prin B o paralelă la dreapta asta despre care vrem coordinatitate. Să mă uităm cu S aici. Deci prin B paralelă. Și pe unde se mă duc? În felul ăsta aș avea la raport asta fiind paralelă cu asta mi se creează B, C supra B, B. Da? Da. Și se mai duc paralelă tot prin la cine. Pot să duc prin A. Tot paralel la dreapta aceea. Și găsesc un punct L. Vă o duc punctată ca să fie. Și la momentul când am dus asta, pot să vorbesc de M, A, supra M, C. M, A, da? M, A, supra M, că pentru că M, B, e paralelă cu A, L. Și acolo scrie teorema lui Thales de două ori, de trei ori, de când vine ca să am dus paralela, deci prin B, prin A, și să văd unde mai duc ca să îmi apară raportul celălalt. Așa, oricum, asta e tehnica de lucru, care, pe care nu. Aici ce mi-apare când folosesc aici triunghiul acesta. Pentru că N-M e paralel cu SB. Și folosesc raportul aici. Da? Apare chestia asta. Astea sunt cele două paralele. Și în felul ăsta se demonstrează teorema asta în general. Nu mă rog cum să o demonstrez, ci este important. Deci știu că din Thales vine. Și cum Thales are dacă și numai dacă, are și Menelau că păstrează dacă și mai dacă. Adică ce spune? Dacă are loc relația între simboliniare, dacă simboliniare are loc relația. Noi din raționamentul din alt raționament reușim să arătăm relația și atunci am obligat punctele simboliniare. Deci, ca să arătăm că punctele simboliniare, trebuie să arătăm relația asta. Produsul acesta al celor trei rapoarte să facă unul. Da. Din alt raționament. Corect. Și atunci, totul este perfect. Sigur că nu m-am oprit la câte, la patru. Mai există destule în practică. Să zicem că am o figură despre care știu că e parogram. Da? Parogram. Și, deci, A, B, C, D. Mă tatăl 5 asta, care e.
ABCD. Și am așa. Am pe AC. Am un punct mijloc. Punctul O, mijlocului AC. Și trebuie să arăt că D, O și B sunt coliniare. Da? Deci am paralelogramul și din în problema mea acolo, nu-l de paralelogram, reușesc eu să duc problema într-un paralelogram în care aveam de fapt să arăt că punctele D, O și B coliniare. Despre O știam din mijlocul AC. O în mijlocul AC. Iar că D și O și B sunt de o parte și de alta. Seamănă cu problema aceea care doar am spus-o la început, nu? Ca să arăt că trei puncte sunt coliniare. Iată, aici era un punct A, o parte ziceam, acum îl iau O. Aici este punctul D. În partea asta este punctul cum avem acolo, B. Și pentru a arăta că punctele D, O și B sunt coliniare, nu știu decât nu-i printr-o dreaptă dusă. Eu știu doar atât, că sunt D și B de o parte și de alta și că O este în mijlocul segmentului ăsta. O în mijlocul segmentului cum ar fi aici AC. Da? Deci am așa. O dreaptă AC. Un punct pe dreaptă, de o parte și de alta, două puncte. D și B. Și nu reușesc să leg atunci problema așa fel încât să fie aici unghiul opus la vârf, pentru că propria teoremii unghiul opus la vârf, ci foarte ușor din problem, constat că ăsta e paralelogram. Și din paralelogram știu că diagonala este înjumătățesc. Adică D, B, care e o diagonală, nu are ce face decât să dea prin mijlocul O. Și atunci ce s-a întâmplat? D, O și B sunt coliniare. Da? Poți să fii dreptunghi, poți să fii romb, parcă se întâmplă chestia asta, că diagonalele sunt, se înrumătățesc, nu? De la paralelogramul începând încolo. Trapeziul social? Trapeziul social nu. Nu. Trapeziul social nu sunt diagonalele, se înrumătățesc. Da? Deci în pătrat, în dreptunghi, paralelogram. Da? Acolo se înjumătățesc. Ba, mai mult în pătrat, chiar sunt perpendicular diagonale. Sunt mai multe lucruri acolo. Dar important este să înțelegi așa. Nu reușesc din context să arăt că unghiurile sunt congruente, dar reușesc să arăt că este un paralelogram. Și atunci, mijlocul, fiindcă diagonalele se înrumătățesc, înseamnă că O e pe diagonala cealaltă. Și punctele sunt coliniare. Da. Punctele sunt coliniare. Să reținem aceste lucruri pe care le-am spus, minime, să spunem, de probleme de coliniaritate, pe care le-am întâlnit în anul trecut și care poți să le folosească că nici nu te aștepți. Mai întâi, unicitatea paralelă, nu? Deci e proga teoremă în care eu am pus la vârf congruente. Unicitatea paralelă este pentru punct exterior. Am spus acum faptul că teorema lui Menelau, care este desinsă că pare de-a trei ca aceasta, este de teorema lui Thales. Reciproca teoremă în care spune faptul că împarte în segmente proporționale la paralelismul unuia și încă un segment paralel. Încă o dată dreaptă paralel. Și atunci, toate trei sunt paralele. Care se duc și tot la unicitatea paralelului se duc într-un punct exterior. Și acum să ne întoarcem la problema noastră. Nu degeaba m-am pregătit. Deci, am insistat pe aceste câteva lucruri, pentru că în problema de ieri, vreau să o renunț, să vedeți frumusețea ei. Noi am reușit, dacă vă amintiți, să reducem problema la totuși la o problemă în plan. Am cărat punctele celea într-un singur plan. Și acolo o problemă rămâne interesantă. Cum arătăm modalitatea punctelor acelor? Am mers pe eu cu un pic unghiuri opuse la punct, dar am forțat-o dacă nu mi-a plăcut mie cum aici e problema. Și de aceea m-am revenit acum astăzi și vă spuneam că problema a fost deosebit de frumoasă, o să vedeți îndată. Ea are două soluții. Una, o să o vedeți cum o facem, se bazează pe Menelau. Și
Și o alta care se bazează pe un moment de inspirație foarte simplu. Dar nu totdeauna ești în priză pe soluția cea mai rapidă, măcar de a avea tehnicile acelea să te uite și să poți ataca problema. În idee, vă spun că problema a fost peste nivelul, să spunem, de început. Câte vreme voi sunteți abia la început cu câteva noțiuni, cerea multe desteritate, inclusiv desenul. Și, din multe ori am spus, o figură corect făcută înseamnă probleme de jumătate de jumătate. Dacă nu ești inspirat la desen, apar destul de ciudat, sau că voi cu desenul făcut la geometrie în spațiu, în prima oră, pentru astfel de probleme, iarăși în cadrul depășit. Deci, pedagogic, nu aș încerca să dau problema asta doar pentru ca să elimin pe eventualii meditatori discuții. Există această tehnică, eu spun, știu, am fost pus în situația asta și, iată, și acum sunt pus. Deci, există preocuparea profesorului de la clasă de a-și elimina concurenții profesorii de care, pe care sunt meditatorii din culise. Și atunci îi surprind cu problemele acestea și sigur că copiii... Stă nu, problemă știu. A, o știți? Păi, haideți să vă spun că de o problemă mă preocupă. Acasă nu v-ați lăsat? Nu, dar sunt foarte cinstit. Deci m-am trezit azi noapte, cu gândul la ea și am prins cea de-a doua soluție foarte simplă. Super, hai. Da? Da. Eu aș vrea să scriu ipoteza dacă vă mai ajută la mine. Da, să scriem împreună. Și cei care vor veni cu anii știrii, pentru cei care nu privesc. Sigur, sigur. Zi ipoteza cu la domnul profesorat. Sau eu, adică. Deci ABCD, 4 puncte necocate. Învățați de la cei ce vă spun eu, anume învățați să fiți perseverenți până când dezbateți problema până în intimitatea ei. Ceva dacă nu fie clar și nu o părăsim. S-o terminat, am trebuit să scăpa de ea. Nu. Insistăm pe ea până când intrăm, așa cum am spus, mai devreme în intimitatea ei. Deci, în ipoteză, avem A, B, C, D. Necoparare. Nu aparține lui AB. M aparține lui AB. N aparține lui AC. Da. N aparține segmentul AC. Și P aparține lui AD. P aparține lui AD. Așa încât. Toate acestea trei incremente. Așa încât. Cu CD, la care? MP cu CD. MP intersectat cu CD. Și care cum X. X. Y? Sau X, mi-e la modul X. Poate X, nu? Două, MP. Y. Y, da. MN, bani, X. Da. Nu, nu. Cu unde vreau să începe? Intersectat cu cine? MN intersectat cu BC. Cu BC. Egal cu X. BC egal cu X. Și? Și mă pui intersectat cu BD. Mă pui intersectat cu BD. Egal cu punctul Z. Egal cu Y, nu? De la Y suntem în azimii X, Y și Z. Mă pui intersectat cu D, Y. Cu P, T, da? Mă pui intersectat cu C, D. Da. C, D. Este Y. Și? Mă pui cu B, D, Z. B, D, da? Da. Tot nu B? Nu e un R, pe intersecție. Nu, sus, sus. Aici este N, B? La Y, da, așa. La Y este N, da? Și la Z, P. Și aici este I, am văzut. Păi, bun. Și punctul B. Încă, trebuie să arătăm că X, Y, Z, coliniare. Ne amintim enunțurile de el. Nu putem să ne apucăm de probleme, pentru că nu știm cele cinci șase, după care erau și acelea condiții de determinare a unui plan, nu? Așa. Prima
Care e cea mai multă echipă, mai era așa? Prin două puncte distincte, pe geografie și mai sunat. Apoi. Prin trei puncte distincte trece un plan cel mai bun. Corect. Trei puncte distincte trece un plan cel mai bun. Două. Trei. În trei puncte necoliniare trece o dreaptă și numai una. Trei puncte necoliniare. Trece o dreaptă și numai una. Prin trei puncte necoliniare. Trece un plan. Sau una, o dreaptă. Păi hai să vedem. Prin trei puncte necoliniare. Acum am spus grade. Necoliniare, adică nesituate în acela, pe aceeași dreaptă. Păi cum să treacă o dreaptă, că dacă ele sunt necoliniare, vezi? Vreau Alex, nu? Alex, să vezi bine problema, este greșit acolo. Prin trei puncte necoliniare trece un plan și nu mai bun. Da? Prin trei puncte necoliniare trece un plan și nu mai bun. Modific, că apare acolo scris, să spun profesorul Ursul, nu a dictat așa ceva. Ori nu, am spus, nu? Deci, atenție, prin două puncte distincte trece o dreaptă și nu mai bun. Da? Prin trei puncte necoliniare distincte, un plan și numai unul. Apoi, patru puncte, parcă... există patru puncte necoplanare, tocmai aici avem. O dreaptă și un punct exterior ei. Așa. O dreaptă și un punct exterior. Într-un punct exterior unei dreptici. Trece o paralelă. Am avut-o și astăzi, și numai una. Printr-un punct exterior unei dreptici și paralele și numai una. Plan poate fi determinat de două dreapte. Dar aveam 5 sau 6 pe primele spune. Da. Deci am vreo 4, am spus acum. Vreau să le avem pe toate în minte, că nu știm unde... Așa, intersecția două plane, o dreaptă comună. Așa, intersecția două plane este o dreaptă, da? De te bate de o dreaptă. Și dacă o dreaptă are două puncte comune în plan, ea este inclusă în plan. Corect. Nu? Da. Șase, ăsta da. Șase, da? Bun. Apoi, condiții care determină un plan. Deci ce? Un plan este determinat de? Două drepte paralele. Două drepte paralele. O dreaptă, o dreaptă și un punct exterior. Corect. Și... două drepte concurente. Da, două drepte concurente. Și cele trei puncte necoliniare? Și trei puncte necoliniare, așa. Dar e prima. Trei puncte necoliniare, trebuie un plan, două drepte concurente, paralele și o dreaptă și un punct exterior. De fapt, dreapta sunt două și mai este un punct exterior al treilea. Trei puncte necoliniare, determină un plan și mai mult. Bun. Să începem cu problema. De seamă, nu? De seamă. Planul se mai spun într-un plan, sunt cele trei și al patrulea în exterior. Sunt necoplanare, înseamnă am grijă să fie trei, un triunghi, care vor forma un triunghi, deci, hai să spunem că avem un triunghi, deci începe procesul să ținem așa și cum să vedem noi ce anume mai facem ca să avem o imagine corectă. Al patrulea punct egal aici, să zicem așa, și atunci acest al patrulea punct de asemănătesc cu A, și B, C și D, celelalte. B, C și D. Am să notez un pic să mai modific. Deci, aici să fie D, U și B, C. B și C. D o las aici în spate. Și acum, unim pe A cu D, A cu B și A cu C. Aceste două nu s-ar vedea din spate, pentru că dacă priviți noi, în momentul în care privim din plan, din partea asta, vedem numai triunghiul ăsta de aici, din primul plan, da? Este figura asta o piramidă, dacă vreți. Ați văzut la grădinițe, când erați copii mici, aveți tot felul de figuri de astea, în felul acesta situate, la cealaltă grădă. Deci, patru puncte necoplanare, pe B, D și C, le-am prins într-un plan. De fapt, toate trei de trei fac un plan. Hai să vedem așa, Alex. Poți să-mi spui toate planele pe care le generează cele
3 câte 3, datorită faptului că sunt necoplanare. BDC. Deci un plan este BDC, planul de jos. Se vede ADC. ADC. Și ABC. Și ABC. Sunt 4 plane. Planul acesta de jos, fața asta și fața cealaltă. Ce trebuie să vă reduziți, vedeți voi? O parte din planul respectiv. Deci cele trei, dacă vedem ABC, și ar însemna planul tablei. Celălalt ar fi un alt plan care e mai așa, oblic, celălalt și, în sfârșit, alt plan care ar fi orizontal, așa, pe partea asta. Vedeți, domnul profesor, acum partea apuntată în spate, care nu se vede, practic, și vă ajută foarte clar să vedeți toate planurile. Aici este motivul. Încărcând figura cu toate liniile cele, foarte greu. Până ieri am păcătuit, l-am intrat în capcana asta, nearajând bine punctele și nu creau imaginea corectă a planelor respective. Și de aceea ne vine foarte greu să gândim. Da? Da. Ei, așa asta, la care corespunde. P este pe AD. Deci P este pe A. Îl iau de la început. Și nu e pe AC. Nu este pe AC. Iar nu e pe AB. Deci toate sunt și fac așa. Însă, pentru Să vedem așa încât, pentru acest așa încât, am să le iau un pic mai jos, ca să se intersecteze până cu BC. Ia uite asta, până cu cu CD, parcă bine, nu? Cu CD? Cu CD, da. Uitați-vă aici, până cu CD, cu asta de aici. Dacă l-am luat pe mine un pic mai jos, mi-a venit, am reușit să fac intersecția, dar dacă lăsam sus, ce se întâmplă? Se întâmplă când mi-am luat pe perete. Deci până se intersecteze pe CD, într-un punct Y. Apoi, PM, pe BD, PM pe BD, îl arăt un pic mai jos chiar pe M. Uitați. Cu BD, într-un punct,
intersectează pe DC. Da. Repetăm problema ca să o înțelegem. Terminați desenul. Deci 4 puncte ABCD, ABCD, ne cu planare. Ne se poate în aceeași parte. De aceea am de a face cu câte plane în momentul de față, 4 plane. Am văzut 3 câte 3, știu bine că 3 distincte formează un plan. Și pe, hai să spunem, unghiile. Asta se numesc că sunt unghii. A, D, A, B și A, C, pe munchile acestea, se au punctele P, M și N. Deci pe munchile A, D, A, B și A, C, se au punctele P, M, N. Așa fel, nu la întâmplare, așa fel încât să se întâlnească. P, P, N, să se intersectează cu D, C, în Y. P, M, să se intersecteze cu D, B, în Z. Iar M, N, să se intersecteze cu B, C, în punctul X. Și trebuie să arătăm că X, Y și Z sunt coliniare. Bun. Haideți să facem cu raționamentul de pe fața A, D, C, cu punctele P, N și Y care sunt coliniare. De ce sunt coliniare P, N și Y? Pentru că n-am dus-o noi? Pentru să-i desigur.